Bună dragilor și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să văd puțin trecutul, prezentul și viitorul situației în care tu te afli, din momentul în care tu vizionezi acest videoclip. În egală măsură îți voi oferi și o surpriză din partea cărților de tarot, iar pentru cei care doriți citiri pe zodii, găsiți pe celălalt canal de YouTube. Aveți link în primul comentariu pentru cei care sunteți interesați. Hai să vedem ce mesaje avem pentru voi. Deja a ieșit o carte și este clar cazul să mă opresc. Și simt nevoia să extrag și o carte pentru provocare. Aceasta este. La baza pachetului avem Cavalerul de Bâte. Văd aici foarte mult entuziasm și în egală măsură văd o legătură cu o persoană foarte plină de viață, foarte energică. Poate chiar este aici cineva care abia așteaptă să te revadă. Văd aici Marele Preot, deci o legătură cu zodia Taur, însă mai văd și pe cineva care ori se află deja într-un angajament serios și își dorește ceva cu tine, ori e vorba de cineva foarte respectat, este o persoană cu o influență mare asupra ta, este o persoană pe care tu o respecti, tu ții cont de sfaturile acestui om și văd aici foarte mult entuziasm, parcă vrei să faci ceva, vrei să mergi într-o anumită direcție. Pentru alții, așa cum am spus, văd o atracție foarte mare din partea unei persoane față de tine. Hai să vedem puțin în trecut. Avem aici arcana majoră Spânzuratul, care vorbește despre o legătură cu zodia Pești. Văd pe cineva care s-a sacrificat sau văd că în trecut aici cineva a suferit. Poate chiar ai fost despărțită de această persoană. Pentru alții văd că dacă discutăm de zona profesională, ai trecut printr-o perioadă în care ai suferit, ai avut tot felul de blocaje, dar văd că la un moment dat ai înțeles care îți este drumul. La un moment dat ai înțeles pe unde anume ar trebui să mergi. Cu siguranță printr-o experiență mistică, printr-un vis, prin niște sincronicități care au avut loc în viața ta și hai să vedem dacă le-ai urmat sau nu. Următoarea carte, 8 de cupe. Se pare că după această conștientizare tu ai ales să renunți la ceva anume. Ai ales să lași în spate ceva care nu te mai împlinea. Pe de altă parte, văd că alții dintre voi v-ați dat seama ce anume vă ținea în loc. Fie că e vorba de un prieten, fie că e vorba de un anumit mod prin care voi v-ați manifestat. Deci acest lucru tu l-ai lăsat deoparte. Însă este clar aici vorba de cineva care s-a sacrificat, cineva care și-a călcat pe suflet. Da? Și văd aici o victorie. Pe de altă parte, dacă e vorba de o relație, văd aici că la un moment dat relația a fost oficială sau la un moment dat ați avut parte de clipe frumoase împreună. 6 de bâte vorbește de o recunoaștere, vorbește de o victorie după o luptă. Cu siguranță aici ți s-au arătat semne încotro să mergi împreună cu această persoană sau încotro să mergi în general în viața ta. Parcă ai avut până acum o perioadă de blocaje, apoi de renunțări, de victorii, deci lucrurile au pendulat în viața ta în trecut. Hai să vedem în prezent. Prima carte, Pajul de Spade sau Valetul de Spade. Văd aici că ești o persoană foarte curioasă, căreia îi place foarte mult să descopere lumea. În egală măsură, văd că nu știu, spionezi pe cineva sau e cineva care este cu ochii pe tine în permanență și care vrea să afle mai multe lucruri despre tine. Următoarea carte, 7 de monede. Văd aici că ori strângi niște bani pentru ceva anume, ori pur și simplu în momentul de față stai și analizezi foarte mult trecutul, stai și te uiți spre ceea ce ai trăit și îți dai seama că de acolo trebuie să iei doar
experiența. De acolo trebuie să iei doar acea învățătură care să te ajute de acum încolo. Unii poate chiar vă interesați să rezolvați ceva legat de o moștenire comună sau poate e vorba de ceva legat de trecut, da? Următoarea carte, 2 de bâte, foarte frumos. În momentul de față văd că îți faci niște planuri împreună cu o persoană dragă ție pentru un viitor mai îndepărtat, însă tot 2 de bâte vorbește despre o legătură foarte puternică aici cu zona internetului sau e vorba de o relație la distanță pentru alții dintre voi. Simt aici că parcă ai reușit, ai depășit un blocaj în trecut, poate împreună cu această persoană, poate ai avut o viață tumultoasă până acum. Însă uite, în momentul de față parcă stai și analizezi lucrurile prea mult. Da? Ți s-ar cere să trăiești momentul, ți s-ar cere să te gândești în primul rând la plăcerile tale, să te gândești în primul rând la ceea ce te bucură pe tine. Asta este foarte important aici. Poate chiar te afli într-o așteptare mai mare. Eu nu spun nu. Doar că, așa cum îți spuneam, este important să trăiești momentul și poate ți se cere să vezi aici și acum ce poți să faci, nu într-un viitor mai îndepărtat. Hai să vedem ce îți rezervă viitorul în această situație. 6 de spade apare, prima carte. Aici este clar vorba de un drum pe care îl faci sau de o persoană care îți vine în vizită și tot 6 de spade vorbește despre faptul că ceva începe să se miște într-o anumită direcție. E clar aici faptul că cineva vrea să fugă, cineva vrea să plece dintr-un loc în care nu se mai simte bine. Poate să însemne chiar o întâlnire la un drum cu o persoană dragă ție sau poate e vorba de o călătorie pe care o faci împreună cu această persoană. Următoarea carte, 5 de monede, poate să fie o călătorie într-un loc mai rece sau într-un loc mai sărăcăcios. Însă văd aici în egală măsură un drum pe care îl faci singur sau singură pentru inima ta. Pentru alții simt aici să transmit faptul că puteți să faceți această călătorie, nu știu, ori spre zona medicală, să rezolvați ceva sau e vorba de faptul că, nu știu, parcă reușești să te muți sau reușești să pleci dintr-un loc și să o iei de la zero, dar singur sau singură. Asta e foarte important aici. De asemenea, o călătorie pe care o faci, în cadrul căreia văd că, nu știu, ori ai tot felul de experiențe din acestea spirituale absolut fantastice care te trezesc la realitate, ori pur și simplu îți dai seama că e cazul să abandonezi ceva. Atenție puțin pe zona sănătății în viitorul apropiat. Nu este neapărat ceva negativ, atenție. Ultima carte, 10 de spade în această situație. 10 de spade vorbește de un final, însă simt aici să-ți transmit că e vorba de a elimina din viața ta ceva negativ, poate chiar de a elimina această stare de singurătate, de abandon. Poate chiar în sfârșit se termină ceva legat de o problemă de sănătate pe care o ai. Mai ales dacă te știi cu așa ceva, să știi că se rezolvă în următoarea perioadă. Hai să vedem provocarea pentru tine. Care este provocarea? 7 de spade. Provocarea ține de o trădare. Ori cineva te-a trădat și acum e nevoie să ierți, ori provocarea ține de faptul că ar trebui să te gândești puțin și la tine, indiferent dacă e vorba de dragoste, de carieră sau de ce vrei tu. 7 de spade este adevărat, vorbește de un hoț, vorbește de o persoană care minte, care fură. Poate te confrunți cu astfel de persoane. Însă vezi că ai capacitatea necesară să înveți lecția și să pleci, sau ai capacitatea necesară să lași în urmă aceste elemente, ca să spun așa.
Totuși vreau să vedem ce este cu această provocare pentru tine. Ok. E ceva legat de niște acte sau e vorba de niște promisiuni pe care cineva ți le-a făcut. Pentru unii văd aici că nu puteți să iertați pe cineva sau în alte cazuri văd niște probleme legate de zona birocratică sau niște probleme legate de o instituție publică, de o lege care se dă, de o decizie care se ia undeva la nivel înalt. Pentru alții e vorba de modul în care sunteți văzuți în fața celorlalți. Și uite, e ceva legat de o femeie sau e vorba de o situație în care ți se cere foarte clar, da, să mergi acolo unde îți spune sufletul. Pentru că, uite, vei avea o surpriză aici legată de un drum. Hai să vedem. Da, uite, sunt niște discuții în contradictoriu aici care pot apărea în egală măsură și uite, dacă tu reușești să treci peste această provocare, peste aceste discuții, peste aceste probleme birocratice, uite, apare o bucurie enormă pentru tine, o bucurie neașteptată și pur și simplu ți se deschid noi oportunități în viață. Hai să vedem surpriza pentru tine, este regele de cupe, o legătură cu o zodie de apă, rac, scorpion, pești. Tot regele de cupe, să știi că vorbește și despre faptul că o rudă sau o persoană foarte apropiată ție te poate ajuta foarte mult, te poate ghida, te poate sprijini. O surpriză o poți avea aici din partea zonei medicale sau din zona vindecării pentru alții, însă chiar o surpriză legată de o persoană din trecut mai văd. Hai să clarificăm puțin lucrurile. Totuși văd foarte multă emoție în cadrul acestei situații, în cadrul acestei relații, știu eu, în care te afli tu. Surpriza o vei avea aici, dacă ești femeie, chiar din partea unui bărbat care va întâmpina niște probleme. Vezi că sunt niște probleme pe care le-a mai avut. E ca și cum se repetă aceste situații la nesfârșit. De asemenea, văd o reacție ciudată din partea unei persoane în legătură cu o casă sau în legătură cu o firmă, în legătură cu o instituție. E ca și cum cineva aici fură sau cineva are parte de o supărare, să spun așa, dar care o să vină ca o surpriză pentru tine și care este total diferită față de ce ți-ai fi imaginat tu. Da? Uite, surpriza vine din partea unei persoane, da? Care pur și simplu își urmărește aici interesul sau poate e cineva din jurul tău care are niște probleme foarte mari și o să rămâi foarte, foarte surprins. Dar, repet, sunt niște lucruri vechi, adică nu s-au întâmplat, să spun așa, de curând. Sunt de mult timp acolo. O să afli niște vești aici ca și surpriză în cadrul unei întâlniri cu o persoană dragă ție sau în cadrul unei vizite. Chiar o să afli o veste care o să te surprindă foarte mult. Și hai să vedem pentru tine cum e această situație. Pentru tine această situație vine cu o mutare, vine cu un drum care este sfânt și care îți spuneam eu că te ajută foarte mult să-ți rezolvi niște probleme importante pentru inima ta, să-ți rezolvi niște probleme poate chiar legate de încrederea în tine, așa simt să-ți transmit. Uite, ai o susținere absolut fantastică aici. E ca o bucurie pentru tine, e ca un noroc absolut divin. Să repet, văd un alt bărbat care va fi supărat în toată această poveste. Mai iau o ultimă carte. Sunt niște speranțe pe care le ai tu aici și care se pot îndeplini
Însă, repet, este foarte important să analizezi lucrurile din mai multe puncte de vedere. Aici ți-aș recomanda să te concentrezi în primul rând în acest moment pe cariera ta sau pe lucrurile care contează cu adevărat. Pentru că văd aici o sumă mare de bani care îți poate intra, poți să-ți găsești un loc de muncă, poți să rezolvi o problemă în viitorul apropiat. Pentru că, așa cum îți spuneam, apar schimbări mari. Parcă aparent e ceva mic, dar în timp îți vei da seama cât de benefic este acest aspect. Uite, semnezi un contract sau se rezolvă ceva legat de zona justiției, se rezolvă ceva legat de niște acte, se face dreptate pentru această relație, ca să spun așa. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție, te iubesc, te îmbrățișez și te invit cu drag să te abonezi, să apeși clopoțelul, apasă și butonul de like, funcții gratuite pentru toți și de asemenea te invit cu drag și la o altă citire dacă vrei să mai vizionezi. Îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.